Hai, mama, ai mai călcis sau n-ai mai călcis? De-asta. Care e cel mai bun? Toate. Și cel mai scump? Nu știu. Care e cel mai scump? Păi de-asta, ok. Nu-mi place cum arată, nu te rom pe asta nu vreau. Eu o să mănânc, chiar dacă nu se mănâncă, eu o să mănânc cu dulceața de aia făcută de tine, cu gem de ăla de prune. Mănânc cu ce vrei tu. Așa, mamă, hai. Tu stai la ora asta, tu nu mai știi că eu ai semnat un contract cu mine? Mama. Pe bune, ce am făcut acum? Am vorbit ieri că vreau și-mi mai călțiți de seara asta. Păi uite, mă, mamă, nu e ok. Păi mă, te ajut eu la treabă? Te ajut, că na, ce să fac? N-am ce face. N-am ce face. Ia uite prăjitura acolo, da? De ce copii scoate? Aoleu, cred că trebuie să faci și mie o plăcintă de brânză. Cu brânză, mamă. Trebuie să facem cu brânză. Deci, următoarea mișcare, plăcintă cu brânză, când vrei tu și când avem posibilitate. Da? Deci, acum o să mănânc cu gem de asta, că mi-a făcut cu ochiul. Ce bun e? Mamă, cum arată. La măie trebuie să văd, că o mănânc eu pe aia. Și celălalt ăla ce e? Cuțit ce ăla? La mâine și a luat Andreța și a pus pe păinică. A, cu doar, ok. Și ei place asta. Perfect, mamă, perfect. Deci mi-ai călcis. Da. Ăsta-l vreau, mă, macaroni. Cu brânză. Cu... Merge? Dacă merge, mama, orice. Da, pentru că mama aici gem. Mamă, ce e? Asta nu ține mai mult de o săptămână, să spun eu. După cum îl văd eu, cam o să dispară, cred că trebuie să mai faci. Pe fol și pol. Prinde-l, mama. Dă-l încă. Nu lăsa. Vezi, era să scape acolo, în apă. Dar tu te descurci, da? Nu am repede, ce? Da? Bine, mama. Ha, mama, odată când pierde pofta, mama, mai durează mult? Acum am începe cu de-astea. Păi, da, mama, te miști greu. Pe bune, ce cu asta? O iau pe cojească. Dar nu mai repede, că știi că eu nu mai rezist. N-am mâncat nimic azi. Chiar n-am mâncat. N-ai ce mânca. Nu vreau ce mânca. Mâncare de cartofi m-ai pus să-ți fac și nu mai vezi. Nu te-am pus eu, nu te-am tu pus. Tu ai zis, nu? Vă gândi eu o mâncare de cartofi. Haide. Aia se poate păi ei vezi bățul. Gheba a cerut mâncare, nu mai fi așa. Gheba a cerut. Mama, ne certam? Ai cerut, dar tu ai zis. Da, și am zis, păi mâncare de cartofi, am zis. Ce faci, mă filmezi? Da, mama, da. Nu-mi place. Deci aia cu mâncarea de cartofi nu spune că eu am zis să faci pentru ei, că eu nu mănânc. Și ciorba mi se înaunt. Uite așa, că m-am enervat acum. Dacă ce? Aveai nevastă, îți făcea ciorbă. Dacă aveam, mamă, dar dacă n-am nevastă, ce să fac? O pun pe mama. O pun pe mama, îmi pune lapte. Mama... Nu trebuie mult. Nu trebuie mult? Bine, mama. Dacă am o mamă fenomenală și gospodină și... Ce mai mă, o mamă de nota 10 plus cu felicitări, toată lumea te laudă. Toată lumea zice că ești o femeie liniștită, că te descurci la bucătărie, că ești vrednică. Lasă, că ești vrednică, că e o semănție. La treburi, nu mai fi așa acum. Amândoi suntem pe felie, vezi? Pe faleză, pe felie. Când e ceva de făcut, nu stă, mai văzut? Că știu că am ceva de făcut, bam, bam! Ia, mamă, ce faci tu aici? Să nu faci mișto de mine, să-mi pui spicy. Dacă mi-ai pus spicy, ne certăm. Știi că ne chiar certăm. Chiar că am una neumblată de mama, nu face de astea pe bune. Că mă supăr pe tine. Mă supăr pe tine, mă. Trebuie puțin milcuț. Bagă milc, mama, bagă cafea. Crezi că e tortul acolo s-a dezghețat? Pă, îl hală și pe ăla, stai liniștită. Acum fac 200 de kg. Acum, imediat. Imediat, mama. Când plec de aici, plec de 200 de kg. La poștă? Mă duc, mama, la poștă pentru tine în locul tău. Gata. Gata? Mi-ai călcis? Mai las puțin. Mânca puțin, mama, și... Vezi dacă e fiert, ia unde. Lasă, mama, îl mănânc așa, dulce să fie, nu contează. Cine a luat gheață de aici? Nu știu, cine a luat gheață și n-a pus pe apă? Mereu faci așa și eu când vezi? Mă duc la gheață. Dai și vine apă. Sau face urât, vine gheața, nu? Nu, mă deranjează. Hai să facem și o poză amândoi. Hai, mama, hai pe rog, eu nu... Ce, nu, e grea? Gata, ajunge pentru... Răbdare, că nu putem așa dintr-o dată, lasă-l acolo. Se ajunge deocamdată. Nu mai pune, nu o mai pune, mă, că mă faci tu 200. Vreau să gust și eu. Gustă, ia pe lingură, hai, vezi cum e.
Salutare, prieteni. Ce mereu, mama? Mereu pui untul cum? Untul, mănâncă Lucian. Așa pui untul? Ia, să vadă lumea. Și ce? Mama pune așa mereu untul. Și eu mi-am pus maker cheese, să vedem cum e. Mănânc cu lingura, mama. Uite, arată bine. Am pus și gem de ăsta de prune. Ia să vedem ce notă îți dă, mama. Ăsta e gustul ideal, mama. Bun, rău. Și gemul ți-a ieșit de minune. Ia uite. Mamă. Ăsta mare îl lași. Nu las nimic. Nimic nu las. Nimic. Ia uite ce bine arată. Nu, măi, capul meu. Cum să facem? Stai așa. Arată bine, uite cum arată. Da, arată bine. Pe ăsta mare de ce să-l las? Că nu pot să-l las. Mănânci întâi pe alea să le arăt. Întâi pe alea, mi-s formă pe la mare. Bine, mamă. Uite, mi-am pus și eu aici. Te rog frumos, lasă-mă să mănânc și eu liniștit. Thank you. Nu, mama, nu vreau nicio lumină. Vreau doar să mănânc. E foame. Bage, Alin. E foame. Ce bun e asta. E bun, rău. Asta nu l-am pus bine aici. Deci gemul a ieșit belea. Nici de la magazin nu e așa, mama. Dar pune nu prea e aici, să știi. Nu e deloc, nu? Dar pune de mișine ce-mi place bine, de... Da. Lăsim pe la ruși, dar zice ce ies, nu știu. A, la ruși? Da. Dar e puțin acrișor așa, dacă nu mă înșel. E așa, e... E belea? E, sunt pune astea, nu sunt... Da, dar ai văzut că ele sunt dulce așa. Când mănânci. Dulce, da? Nu mai începe cu mădălinile. Acum am dat de aia dulce. Chiar e bun. Timul maker cheese după atâta timp. Cum? Până la mic, un vezi cafe. Da? Că până la mare greca nu fac. Ăla de ce nu-l iei? Ce e nu bea? Am la ăla că nu-și face. Da? Deci ai băut primul Nes? Ai băut primul Nes? Nu l-am, dar trebuie azi am. Te-ai făcut? Nu. Ah, vreau. I-am făcut și eu răbăție Antoneta. Da? Amigo, unde ești? Acolo. Da, amigo. Amigo? Nu e indicat, dar puțin așa de poftă. Eu am și altfel. De poftă merge. Ce? Să bei așa un amigo. A, da. Mi-a venit mie așa. Da? Uite-l care am Nes. Uite, mi-a luat Lucian. Nescafe? Nescafe de cofenetizat. Da? De ca. Mhm. Uh-huh. Uite, da, astea. Dar nu prea e bun Nesul. Nu e bun nimic. Nici cafeaua. Nimic noi, mă, da? Nica! Hai, bam, bam! Iar vine vigilia. Mamă, zici că vine tornada, pe cuvântul meu. Ia uitați. Aici mereu vremea schimbătoare, când așa, când așa. Te aștept să vină cu piatră la orice oră. Observați ceva, când trec pe lângă stâlpul acesta, ia să vedeți, se mai aprinde o lumină. Am văzut? Uite și pe lângă ăsta. Luminez jos acum ca să vedeți, să observați. Am văzut? Interesant. American, bă,
O ciocălie. Salutare, prieteni. Vreau să vorbesc și eu despre Cătălin, Anca. Nu mi se pare normal ce li se întâmplă acolo în Strehaia. Nu știu ce se întâmplă cu tatăl lui Cătălin. Urât să îi arunci în stradă, ca să spun așa, hainele, patul și ce-am mai aruncat pe acolo și să pui condiții acum de vrei să te asculte Anca acum. Părerea mea că fiecare trebuia să fie pe treaba lui, să nu aibă treabă nimeni cu nimeni. Păi nu? Dacă aici e întuneric. Până ajung la lumină. Na, adică el are voie să facă pe lume, pe toată lumea. Nu știu cum, cu ochi și cu oțet, pe Olga la fel. Nu vreau să mă bag, nu e treaba mea, dar părerea mea că ar trebui să înceteze cu chestiile astea, dacă nu vrea circ, să stea de vorbă la masă și să ajungă la o înțelegere. Și până la urma urmei, Olga are și ea drepturi acolo, că spune el că nu știu ce, că a muncit, că a făcut, că a adresat, că nu știu ce. Eu cred că și Olga are drept acolo, din ce am auzit și eu acum, da. Hai că o să filmez la masă acolo, că aici nu mai se vede. Salutare, prieteni! Da, și mi-am luat gelato, Italia. Un rău înghețată, dar topită, că mie nu-mi place altfel. Shake, ce mai? Cel mai bun. Mamă, pe tot urmea. Nu rău, vara e bună înghețată. Hai, bam, bam. Autași. Tirul de la King Super alimentat și acum pleacă. Se alimentează noaptea. M-am îmbrăcat prima oară când îmi iau training-ul pe mine. Țin friguț afară. Unde a rămas? Că spunea fostul soț al Olgăi că Olga și cu Anca aduceau bărbații acolo. Eu nu cred așa ceva. Chiar nu cred așa ceva. A, că au plecat ele unde au plecat, treaba lor. Dar nu poți să acuzi fără dovezi. În schimb, el ce face? Fără supărare. El ce face acum? A venit o femeie în casa unde a trăit cu Olga, adică ai făcut o familie cu Olga, cu doi copii, ai și un nepot. Deci tot ce spui tu împotriva lor se întoarce împotriva ta, pentru că tu faci lucrurile pe față, adică se vede clar. Ai venit cu o femeie acolo. Da. Treaba voastră ce faceți nu mă interesează, dar îmi dau și eu cu părerea de aici din America, pentru că Virgulă Cătălin este prietenul meu și nu știu, mi se pare aiurea ca să ajungă la discuții cu Pintea. Eu știam că se înțeleg foarte bine, dar na, din câte am văzut acolo pe la voi, că Pintea ar fi ajutat și la aruncarea lucrurilor fratelui lui și
ancă, ca să zic așa. Nu mi se pare normal. Astea nu sunt lucruri care să vă lăudați. Spui că nu vrei circ. Asta faceți, din câte se observă. Părerea mea că ar trebui să mai renunț la niște condiții. Acum nu știe nimeni cine are drept acolo 100%, care e jupânul sau nu știu ce, că fiecare îi spune părerea. Ba că pierde casa, ba că virgulă casa făcută din banii lui Luci, sau nu știu, sunt multe variante, habar n-am, nu mă interesează, nu-i problema mea, dar e aiurea să-ți dai copilul afară dacă s-a întâmplat așa ceva. Îl dai pe Cătălin afară. N-ai cum să faci așa ceva. Am văzut că Alina a luat atitudine, eu îmi dau doar cu părerea. Părerea mea e să reveniți la sentimente mai bune, că nu e ok. A fost și Olga pe acolo, nu știu ce, a făcut și ea niște filmări, dar a plecat, n-a stat. Acum, din cauza asta, să se întâmple ceea ce se întâmplă acum la voi, nu? Nu mi se pare normal. În fine. Hai, cam atâta, că n-am ce să zic mai multe. Că mai văd și eu una alta pe acolo, na. Când văd prietenii mei că sunt în dificultate, vă dați seama că na. Ar fi bine să vă împăcați și cu asta basta. Hai, bam, bam.